puțină imaginație sau inspirație, putem să construim tot ce avem nevoie prin grădină. Iată, dragi prieteni, un instrument care ne ajută la multe treburi în grădină. Vă voi arăta astăzi două variante constructive, asta și una chiar mai simplă, de sită fină și ușor de manevrat. Și bineînțeles, vom vedea și unde și cum o putem folosi. Grădina BioLegumix. Inspirație pentru grădinarii amatori. Avem nevoie de plasă de sârmă, fină și flexibilă, pe care o putem găsi la un magazin de materiale de construcții sau de bricolaj. Și eu am folosit o foarfecă pentru tablă, cu care am reușit să tai această plasă după o formă rotundă. Inițial am încercat să pun plasa asta, de fapt am și pus-o, după cum se vede, pe un cerc de la un butoi cu capac. Acest cerc metalic fixează capacul mai bine, dar pentru că noi folosim butoiul la recoltarea apei de ploaie, nu avem nevoie de capac. Am prins plasa de inel cu niște, coliere rapide și am folosit această sită vreun an de zile. Dar mă deranja faptul că nu am finisat în niciun fel sârmulițele de pe marginea plasei și mă zgâriam mereu în ele dacă nu purtam mănuși, chiar și cu mănuși uneori. Și atunci am căutat o soluție mai elegantă, mai comodă, pentru a putea fi folosită oricând și fără mănuși. Și am găsit. Să vedeți ce idee mi-a venit. Știți mașinăria electrică de cernut? V-am arătat-o anul trecut. O să pun linkul în descriere. De la construcția ei ne-au rămas nefolosite două jante de aluminiu de 20 de inci pentru bicicletă, care nu sunt foarte scumpe și sunt foarte ușoare. Și am găsit și soluția să ascund marginile plasei care zgârie rău. Acum nu mai zgârie deloc. Și să o punem la treabă acum, să vedem la ce o putem folosi în grădină. Ia uitați cât de fin cerne, e foarte îndemânoasă și merg cu ea la sigur când vreau să fac pământ pentru răsaduri. E foarte simplu de făcut, cred că mi-a luat o oră din viață ca să am o sită pe viață. Eu așa sper să țin această sită
Este foarte solidă, rezistentă, are această înălțime care mă ajută să pun aici destul de mult material. La fel de bine putem cerne compostul, putem cerne pământul și chiar și nisipul. Și amestecul este foarte fin, perfect pentru răsaduri. Dar care este cel mai bun substrat pentru semănat? Am testat anul trecut și aveți linkul aici în dreapta, dați click și puteți vedea filmul mai târziu. Și acum să trecem la următoarea utilizare a unei site fine. Dimensiunea sitei e perfectă pentru a putea fi folosită pe post de strecurătoare. Uite cum stă pe gura butoiului, în care voi face diluția când folosesc macerate și partea bună știți care e? Pot să o fac cât de fină vreau. Am nevoie doar de niște accesorii. De exemplu, când plantele din macerat sunt mai puțin descompuse, putem folosi pur și simplu o plasă de țânțari. O decupăm după forma sitei, o introducem aici frumos și trecem prin ea maceratele. Dar când a trecut mai mult timp și plantele sunt deja descompuse, nu se mai înțelege ce e acolo, folosim un tifon pe care îl punem așa în mai multe straturi, îl așezăm frumos aici în sită și trecem prin el toată compoziția. Facem diluția și udăm la rădăcina plantelor cu pompa și cu furtunul, că asta e ideea. Tot interesul este să nu se înfunde pompa, dar n-am nicio problemă cu soluția asta. Toamna, când facem conservele, folosim foarte mult focul de lemne pentru cop, vinete, ardei, roșii uneori. Se formează automat cenușă, dar și cărbuni din lemnul nears. Foarte bine îmi prinde sita pentru a separa cenușa fină de lemnul ars incomplet pe care îl putem refolosi. Pentru a păstra cenușa în cele mai bune condiții, adică în condiții de umiditate scăzută, folosesc o găleată cu capac etanș. În felul acesta cenușa rămâne uscată și o pot folosi exact când am nevoie. Și cum o mai putem folosi? Uite așa, pe post de sită pentru semințe. Când am strâns, de exemplu, semințele de muștar, pur și simplu le scuturăm aici și bobițele se vor duce prin sită și pleava va rămâne la suprafață. Și dacă tot vorbeam de pământ de răsaduri, sunt o mulțime de întrebări care apar când vrem să facem răsaduri în casă. Cum alegem semințele? Ce vase folosim pentru semănat? Ce condiții sunt necesare pentru a avea răsaduri de calitate? Ce tratamente facem? Cum suplimentăm lumina pentru răsaduri? Trucuri și idei pentru răsaduri frumoase? Cum facem răsaduri de roșii? Cum repicăm răsadurile? Cum plantăm în solar și afară? Găsiți în fereastra de pe ecran. Dați click acum și alegeți ce vă interesează. Până data viitoare, vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate!